Dumnezeu, ca să le îndeplinim, să le știm și să le îndeplinim, a? Da. Care e cea mai principală poruncă? Nu bătrâcolit, nu bătrâcolit. Așa, principala poruncă. Principala poruncă este să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu tot sufletul, cu toată inima, din tot cugetul, cu toată puterea ființei tale. Asta e principala poruncă. Altă poruncă. Nu filma, te rog. Nu? Altă poruncă, da. Nu uci. Păi da. Altă poruncă, tot principală, este să-ți iubești aproapele ca pe tine însăți. Pe urmă, să nu ucizi, să nu furi, să nu minți, să cinstești părinții, să nu fii desfrânat, să nu ai alt Dumnezeu decât Dumnezeul cel viu. Da, să nu ai chip ciuplit, să nu te închini la chip ciuplit. La icoane. Deci încă o dată repet, în toate mănăstirile care au fost închise din 59 până în 90, unde 90 s-au deschis, 90, altele 89, în toate, în biserici au fost club, iată clubul în biserica Sfântul Nicolae la Căprian, a fost club, nu cum și o listă se făceau. Așa, acum unde mergem noi de asemenea a fost sala de dans pentru ăștia de la sanatoriu. Și la Mănăstirea Hâncu a fost un ospiciu, a fost un spital, da, la Mănăstirea Hâncu a fost o bază de odihnă pentru personalul și pentru studenții de la Institutul de Medicină pe atunci. Institutul, acum Universitatea de Medicină. Da, de boli venerice la Soroceni. Uitați-vă, asta e un dezastru, elevi. Toate mănăstirile au fost închise și bagiocorite. Chiar cum v-am spus eu, ce n-a făcut turcii în 3 secole, au făcut comuniștii, comisarii roșii în câteva secole, au pângărit, au furat, au dat foc la icoane. Iată aici pe la Sărjauca, cârbovăți, au încărcat cărțile astea bisericești, icoanele și le-a dat foc, le-a dus după sat și le-a dat foc și încă le răscoleau în foc ca să ardă mai bine. Și un martor de pe timpurile acelea spune că am scos și eu o carte și am vrut și eu să o am scos-o din foc și am luat-o să-mi fie ca amintire. De aceea vă spun că Ștefan cel Mare a apărat credința noastră, a apărat, v-am spus că era un om